Lasă-mă, contatul tău. Dați voie mie. Da, cum să punem jaga-jaga. Dă mai tare muzica. Pune-mă jaga-jaga. Pune jaga-jaga. No, păi dar puneți piesă să poată dansa, nu dansa așa pe sec. Hai, da, mă. No, pe prinde-o de brâu, bă, ce faci? Zaga, zaga. Jaga-jaga. Pune-mă jaga-jaga odată. Aha!